Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune, la nivel de potențial, energia pentru zilele ce urmează și vă rog să vă luați de aici mesajele care rezonează cu voi. Sunt prea multe informații pentru mințile noastre obosite ca să le transmit pe toate deodată. Hai să vedem ce se întâmplă astăzi și mâine. Mâine s-ar putea să nu am timp să postez, pentru că am serbarea de sfârșit de grădiniță a fiicei mele și după vom ieși în parc la joacă. În cazul în care am timp postez, dacă nu, cel mai probabil ne auzim săptămâna viitoare, în funcție de câte zodii voi reuși să filmez. Veți urmări, dacă aveți plăcere, dacă aveți drag de aceste informații și curiozitate, pe canal. Voi posta pe măsură ce sunt gata. Informația din zilele următoare la nivel de potențial ne spune în felul următor: reînnoire și progres, putere și curaj, vindecare și o curățenie energetică interioară, purificare, reciclare și îndepărtarea problemelor, îndepărtarea provocărilor. Iar aici avem siguranță, confort și conexiune spirituală. Energia ne spune în felul următor: sunt câteva zile în care nu avem altceva mai bun de făcut decât să ne vindecăm pe noi înșine, să avem grijă de noi înșine și să încercăm să facem tot posibilul să reparăm acolo unde avem de reparat, să ne ocupăm de lucrurile pe care le-am amânat. Pentru că în curând vom rămâne fără timp și fără opțiuni la orice nivel. Și când spun asta, știu pe ce mă bazez. Nu este ceva care ar trebui să ne înspăimânte, pentru că eu cunosc personal și văd personal oameni care de-a lungul anilor s-au ocupat de vindecarea lor, de înțelepciune, de remedierea provocărilor, a traumelor. Aceia cu siguranță vor reuși. Uite, pe energie masculină. Energia masculină este noi toți, pentru că noi suntem un întreg, și electrici și magnetici. Sigur că femeia întruchipează mai mult magnetism și mai multă energie feminină, iar bărbatul întruchipează mai mult masculin și este mai electric. Bărbatul este 1, femeia este 0. Asta înseamnă o șansă, un început, fie ai timp să te ocupi de niște lucruri pe care trebuie să le faci ca să îți cureți mintea, dar și spațiul exterior. Fie se poate să găsești în tine curajul să inițiezi niște acțiuni pe care ți le dorești, fie în jurul tău, în exteriorul tău, se pot rezolva niște lucruri acolo unde tu ți-ai făcut treaba, acolo unde tu te-ai concentrat pe tine, acolo unde tu ai depus efort, acolo unde tu ai fost perseverent și consecvent. Să încerci să repari ceva, s-ar putea să fie o acțiune foarte determinată, foarte înverșunată a cuiva, sau ți se spune curaj este acum ori niciodată, nu ai nimic de pierdut, oricând o poți lua de la început, nu este asta un capăt de drum, nu este asta destinația finală, nu este asta totul. Totul se poate remedia. Putere și curaj. Oghindă. O întoarcere la vatră. S-ar putea să fie ceva legat de casa părintească, de casă, de o casă, de o instituție, de o autoritate sau de o persoană care te-a influențat foarte mult, care te-a controlat, poate psihologic, energetic, de care acum poți scăpa. 5 de spade, luna și puterea. Aici te lupți cu fricile tale. Te lupți cu niște frici. În această perioadă, pe zona de relații, uite, unii dintre voi veți găsi în voi puterea, realmente puterea, să rezolvați niște lucruri, să lăsați de la voi, să spuneți ce aveți de spus acolo unde există abuz de natură psihologică sau acolo unde există neînțelegeri. Veți avea puterea, dar este o putere bazată pe înțelepciune. Să spuneți anumite lucruri, să spuneți lucrurilor pe nume, fără teama de a pierde, indiferent ce înseamnă acest pierde pentru voi. Pentru alții dintre voi este aici cineva care caută în sine puterea
de a veni către voi pentru a o lua de la început. Atât că este o persoană care se teme foarte mult pentru că nu are toate datele, toate informațiile despre voi sau despre viața voastră din acest moment. Pentru alții dintre voi, mai ales dacă sunteți singuri, este o teamă. O teamă de a intra într-o relație nouă, o teamă de a mai intra într-un parteneriat pentru că inconștient v-ați obișnuit singuri, inconștient aveți o rutină pe care nu sunteți dispuși să o compromiteți. Vă gândiți la ce este complicat în loc să vă gândiți la ce poate fi frumos, spre exemplu. Alții dintre voi s-ar putea să vă dați seama că ați trăit niște drame, că zilele voastre sunt așa cumva ușor dramatice, dar nici măcar voi nu știți de ce în relația voastră se întâmplă asta. Pentru că în unele cazuri vreți amândoi să conduceți. Vreți amândoi să vă impuneți punctul de vedere, iar energia acum transmite. Femininul este în recepție, în acest caz femeia se concentrează pe sine și masculinul are grijă și protejează femininul, în acest caz bărbatul. Bărbatul sau masculinul vine electric către feminin sau către femeie. Femeia este magnetică, în recepție, ea atrage. Asta este legea electromagnetismului. Nu vorbim despre feminism, nu vorbim despre alte lucruri. Așa funcționează lucrurile. Avem un as de monede. Cineva vrea să facă un pas către voi, vreți să faceți niște lucruri și vă temeți. Nu aveți curaj. Iar acum cărțile vă spun că ar trebui să faceți un pas în direcția pe care o doriți, să spuneți ce gândiți în acest moment, pentru că sunteți în siguranță. În alte cazuri, unii dintre voi nu vreți să ieșiți din zona de confort, vă temeți de un deznodământ, de un rezultat, cum că nu ați fi în siguranță, pentru că intervine rana lui Chiron, cea de abandon, cea de umilință, de fapt sunt toate cele 5 răni ale copilăriei, de respingere, și în această dinamică cineva în mod evident nu este împlinit, nu este fericit. Voi vă temeți de anumite lucruri, vă este teamă că ați pierdut, dar nici măcar nu ați început. Unei anume persoane îi este teamă de respingere, este teamă că îl respingeți sau că o respingeți. Asul de cupe și asul de monede. Apa modelează pământul. Este o energie foarte pragmatică, foarte realistă, este o energie pământeană, este ceva ce se poate transforma concret acum. Iar per total, pe zona de relații, mesajul este următorul. Și dacă ești femeie și dacă ești bărbat, dacă tu consideri că se poate face ceva bun în relația ta, spune, dar spune fără orgoliu. Venus este deja în Leu, unde urmează să intre și Jupiter. Venus în Leu este generoasă, este darnică, dar este și dramatică, teatrală. Nu aveți de ce să vă temeți. Prin autenticitate și sinceritate, folosindu-vă de arhetipul din opoziția Leului, unde este Venus acum, care este zeița iubirii, ne uităm către Vărsător, unde Pluton este în retrogradare și aici se cere autenticitate pe relații. Autenticitate, fiecare să știe locul și fiecare să se ocupe de sine. Tentație, gândește-te cu atenție la această situație. Ești tentat să acționezi sau cineva este tentat să acționeze în ceea ce te privește, dar se teme. Se teme de un eșec, se teme de o respingere, se teme de umilință sau poate voi ați traversat situații complicate în ultima perioadă, în ultimul an, în viața voastră și acum vă temeți. Vă temeți să dați o a doua șansă, folosiți-vă înțelepciunea, vă temeți să încercați din nou, vă temeți să scrieți un mesaj. Putere, puterea iubirii magnetice. Magnetismul atrage oamenii. Vă atrageți reciproc precum doi magneți. Asta înseamnă că ceea ce este bun rămâne. Ceea ce este bun vine și rămâne.
Cine intră în viața voastră acum este aici pentru a rămâne și nu se teme de complexitatea și de profunzimea voastră. Are capacitatea de a vă conține energetic, de a vă conține erotic, de a vă conține în rutină, zi de zi. Nu vine să fugă la prima zguduire, să spunem. Puteți afla, puteți desluși un mister, descoperi dacă există aici o minciună, dacă există aici o trădare. Aflați adevărul, oricare ar fi adevărul acesta, și aveți capacitatea să vă regenerați, aveți capacitatea să treceți peste orice ar însemna acest adevăr. În alte cazuri este aici o amintire, cineva vă poartă foarte, foarte puternic în gând. Pentru aceia care aveți o relație deja, aveți și o garanție că relația este într-o dinamică de reciprocitate, că lucrurile merg bine, că puteți iniția niște lucruri, că sunteți un cuplu de putere, power couple, că lucrurile merg și merg bine între voi. Pe zona planului financiar, 9 de spade, regele de bâte și eremitul. Așteptați un bonus sau vreți să faceți niște lucruri și nu aveți cu cine. Ori la locul de muncă faceți prea multe lucruri și este mereu aceeași rutină care pe unii dintre voi vă scoate puțin din minți și ați vrea să faceți mai mult. Ați vrea un alt rol, ați vrea să se schimbe puțin lucrurile, dar parcă nici chef să le numiți sau să spuneți sau să atrageți atenția nu aveți, să îmbunătățiți acolo ce nu funcționează, dar este ca și când vă loviți de un zid pentru că cei din jurul vostru sunt prea ocupați cu micile lor probleme. Poate fi o lipsă de interes așa la locul de muncă din partea colegilor. Iar în alte cazuri poate fi vorba despre un proiect care începe, despre o inițiativă pe care o ai și care este extrem de bine privită de cei din jurul tău. 10 de cupe. Se rezolvă în sfârșit ceva, pentru că există aici o voință de fier. Nu te dai bătut sau cineva nu se dă bătut, insistă cineva anume. Insistă către schimbare sau tu trebuie să insiști dacă vrei o schimbare. Exact asta spune energia. Dacă vrei să se schimbe ceva, insistă. Dacă ai nevoie de ceva, insistă, cere, spune, vorbește, nu te stresa. Și elementul de aer, comunicarea. În element de aer acum îl avem pe Uranus în Gemeni, fix pe zona comunicării și pe Pluton în Vărsător. Uranus este guvernatorul Vărsătorului, deci este o energie care spune dacă simți o nedreptate, dacă simți că ceva nu este corect, spune. Pentru că altfel lucrurile vor rămâne fix ca până acum, neschimbate și singurul care va resimți tristețe, frustrare sau ce simți tu aici ești tu. Fă ceva pentru că ai o șansă reală să reușești. Pe zona emoțională avem 5 de monede, 8 de bâte, 3 de bâte și pajul de bâte. Foarte multe bâte aici. Nu prea te simți în largul tău. Simți că ai pierdut ceva. În unele cazuri, unii dintre voi simțiți că ați pierdut timpul. Ați vrea să dați timpul înapoi sau este ceva ce durează de foarte mult timp. Ori lucrați în același loc de foarte mult timp, ori aveți aceeași meserie de foarte mult timp, ori ați cunoscut pe cineva acum foarte mult timp și v-a rămas gândul la această persoană. În unele cazuri să știți că este o relație foarte spirituală, dar care nu înseamnă că se va contura și aici în spațiul fizic. Nu spune nimeni că nu vă puteți iubi, însă este mai degrabă o chestiune a spiritului decât a lumescului din noi. Voi vă puteți iubi, conexiunea de suflete există, dar nu garantează nimeni că aici, în viața de zi cu zi, în rutina voastră, vă puteți și întâlni sau puteți și conviețui împreună. Asta nu înseamnă că nu puteți încerca. Există foarte multă pasiune, în egală măsură există și o ordine pe care dacă nu sunteți dispuși să o urmați împreună, nu există formă, nu se poate manifesta acea relație zi de zi în aceeași casă pentru voi doi.
aveți de lucru în acest sens. Pentru alții dintre voi este depășirea unei etape de așteptare, pentru că ați așteptat suficient de mult și aici luați o hotărâre să acționați. Ori prindeți curaj, ori vă lipsește fix acel impuls de moment de care aveți atât de multă nevoie să începeți ceva, dar există în viața voastră cineva care vă va da un sfat extrem de bun. Și atunci, uite că poate veți căpăta acel curaj de care aveți nevoie. Sunteți în siguranță sau, dacă aveți niște gânduri, o inițiativă în zilele ce urmează, calculați bine pașii, nu acționați impulsiv. Este o comunicare care vine, poate fi ceva legat de un copil sau de o persoană care până acum a fost mai imatură. Este și ceva ce vă bucură sufletul, este și un mesaj care vine neașteptat în această perioadă, dar este ceva ce va aduce împlinire sufletească. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie ceva arsuri, să fie un tranzit îngreunat, să fie aciditate ridicată în corpul vostru. Toate acestea se pot rezolva. Un drum pe care îl puteți face, uite, 10 de bâte. După multe încercări aveți succes. Sau nu vă temeți înainte de a încerca. Nu te îngrijora pentru cum ar fi dacă. Uite, veverița și ghinda. Ce ne spune ghinda aici? Putere, curaj și forță. Forță. Unii dintre voi ați obosit să fiți mereu puternici, dar în egală măsură, atunci când credeți că nu mai puteți, fix atunci mai puteți puțin. Și veți vedea că ceva se rezolvă. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie ceva provocări administrative. Dacă sunteți antreprenori, cu firme, cu firma, cu acte, cu contabilitatea, care și acestea se rezolvă. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie ceva vehicul auto aici, care vă îngreunează rutina, vă îngreunează viața. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie, în sfârșit, pornirea din loc, să pornească ceva, să înceapă ceva, să începeți voi să vă deplasați, să faceți niște lucruri diferit. 2 de monede. În urma unei decizii, o schimbare și 6 de cupe. Să vă reveniți fizic, medical. Aveți de ales cum faceți anumite terapii, unii dintre voi. Pentru alte cazuri, energia spune aici, gândește-te bine ce îți dorești, pentru că, da, mai există șanse, mai poți face ceva, dar asta nu ți garantează neapărat succesul sau nu ți se spune clar că va fi ușor, dar ți se spune că nu este imposibil și că totul depinde de tine. Se rezolvă niște probleme. Poți rezolva ceea ce te apasă acum, talismanele. Este foarte puternic leul aici ca arhetip. Nu este o joacă de copii. Asta am auzit. Este chiar o trezire la realitate. Un moment de maturitate deplină. Un început frumos în relație sau o zi în care relația voastră de cuplu este mai armonioasă, vă simțiți voi mai bine, nu vă mai certați cu partenerii voștri de viață. Pentru alții dintre voi, cineva emite, primiți un răspuns și apoi mingea va fi la voi în fileu. Și veți avea o alegere importantă de făcut. Trebuie să cântăriți bine răspunsul, pentru că răspunsul vine pe care îl așteptați, perfect aliniat. Un moment de relaxare. Vă relaxați. Uite, inclusiv vă bucurați de niște zile libere. Sigur că vine weekendul. O inițiere, o inițiativă, un început. Poate fi și o închidere de proiect, poate fi și o reușită. Să aveți încredere că orice s-ar întâmpla, rezolvați. Și așa este. Financiar vorbind, nu acționați impulsiv. Nu vă faceți cheltuieli impulsiv. Calculați-vă bine bugetul.
un prieten care vă ajută să vă recuperați sau să recuperați ceva sau să rezolvați ceva. Pentru alții dintre voi, sănătatea animalelor voastre de companie, chiar dacă aveți ceva stresant acum cu care acestea se confruntă, își vor găsi alinarea și vindecarea. Din nou, ideea de balanță. Pentru unii dintre voi poate fi un divorț, un partaj, dar este o despărțire care nu vă afectează deloc sau nu vă va fi greu așa cum vă imaginați acum. Niște mesaje care vă bucură, o discuție cu cineva care vă dă încredere. Avem Scorpionul ca și ieri, Taurul și Fecioara. Avem nodul sud în Fecioară și axa Taur-Scorpion. Pe axa Taur-Scorpion intră Chiron. În opoziție este semnul Scorpionului. Asta înseamnă că pot apărea foarte multe răni din trecut, foarte multe momente care se pot repeta sau stări emoționale pe care le-ați mai avut, situații care se pot repeta de asemenea, tocmai pentru ca voi să le conștientizați odată și pentru totdeauna, pentru că ăsta e scopul, să scăpați odată și pentru totdeauna întregi din asta. Nodul sud în Fecioară arată un tipar destul de rigid, de a face lucrurile doar așa cum ne place nouă, doar așa cum vrem noi, foarte metodic, foarte calculat și foarte critic. Iar energia din acest moment ne spune să ne uităm către corp, dar și către suflet și către spirit, pentru că suntem mai mult decât ceea ce vedem. Să încercăm să avem un dialog mai profund. Avem ok, ceva se rezolvă, ochi, vă puteți vedea cu cineva, vă puteți revedea cu cineva, ori cu un prieten, o prietenă cu care nu v-ați mai văzut de mult timp, sau nu știți dacă așteptați, vine, nu vine, ne vedem, nu ne vedem, dar energia în principiu spune că sunt 2 luni, cel mai probabil 2 luni, pot fi și 2 săptămâni, dar mai degrabă 2 luni, în care această întrebare sau această stare de confuzie pe care o aveți astăzi se va spulbera pentru că vă veți vedea în cele mai multe dintre cazuri. În alte cazuri, energia vă spune să nu vă îngrijorați pentru că nu este nimic acolo de îngrijorat și nici de făcut. Vă stresați pentru ceva ce s-ar putea cel mai probabil să nu existe. Astăzi, în ziua în care ascultați voi acest mesaj, această înregistrare, unii dintre voi căpătați claritate sau veți discuta, veți vorbi cu niște oameni importanți, veți rezolva niște chestiuni importante în viața voastră. Iar alții dintre voi, atenție, fie la otite, fie trebuie să prindeți curaj să comunicați cu cineva, pentru că de asta depind următorii pași, de asta depinde ceva, de un mesaj, de o comunicare. Ori voi o inițiați, ori cineva inițiază această conversație și voi va trebui să fiți atenți ce spuneți, cum spuneți, să nu răspundeți pe loc, ci să vă luați timp de gândire. Ia să vedem cine inițiază sau ce inițiază. Angajament. Nu știți dacă să vă luați un angajament și poate fi ceva banal sau poate fi vorba despre o relație. În unele cazuri, pentru că va retrograda Mercur în Rac și Racul este semnul trecutului, în mod evident, cineva din trecutul vostru se reactivează, nu neapărat ca să rămână, ci ca să vindecați, să clarificați, dar există și șansele de împăcare, pentru că este o relație puternică de suflet. Uite aici, acest personaj, acest băiețel are o vrăbiuță galbenă cu încredere. Ți este frică, nu ai încredere, sau cineva nu are încredere, nu știe, ori nu are încredere în sine și se teme de respingere, de umilință, de trădare, este vulnerabilă această persoană, ori voi nu aveți încredere, dar văd că masculinul nu are încredere. Deci este o limitare pe acțiune
și energia vă spune acționați, începeți și apoi vedeți voi cum și ce se întâmplă după. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!